Bine v-am găsit, bine v-am regăsit, dragilor din Zodia Leu, oriunde v-ați afla. Bine ați venit tuturor pe canalul meu, atât dragilor mei abonați, cum de asemenea și celor care poate sunteți pentru prima oară aici pe canal. Azi voi face o lectură temporală, așa cum am obișnuit, fără limită de timp, o lectură pe care voi să o puteți urmări oricând doriți sau atunci când apare în viața voastră. Desigur, dragilor, un lucru important de care vă rog ca de fiecare dată să țineți cont, și anume faptul că voi sunteți cei care vă construiți viitorul prin deciziile și prin alegerile pe care voi le luați. Fiind o lectură generală, vă rog din suflet să luați decât acele mesaje care rezonează cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt și pentru alte energii care într-o mai mică sau mai mare măsură au o legătură cu Zodia Leu. Așa că, dragilor, toți cei care aveți Soarele, Luna, Venus, Ascendentul sau oricare alt aspect astral important pentru voi și care are legătură cu Zodia Leu, atunci această lectură este de asemenea și pentru voi. Înainte de a începe lectura propriu-zisă, am tot primit mesaje vis-a-vis de un zgomot pe fundal. Trebuie să vă spun că sunt într-o zonă în care temperaturile foarte ridicate, peste 40 de grade, fac aproape imposibil să nu stau cu un aer condiționat portabil de data aceasta, tocmai de aici și zgomotul de fond, așa că probabil că voi face această clarificare la toate zodiile, în așa fel încât să nu se înțeleagă greșit. Nu este nici vreo defecțiune tehnică, pur și simplu nu pot face, nici măcar să respir dacă n-aș avea acest aparat. Eu sper că să mă auziți cât se poate de bine și să nu deranjeze atât de tare acest lucru. Haideți să începem și să vedem care este situația actuală pentru dragii mei din Leu sau care aveți legături importante în această zodie. În funcție de ce simțiți, ce vă doriți, ce situații traversați. Să vedem. Și am o rugăminte pentru cei care li se pare că spun sau li se pare că nu spun poate prea mult. Dragilor, n-am mai făcut-o de ceva vreme, dar pur și simplu nu rezonați, nu vă place din N motive. Nu este necesar nici să fiți răutăcioși, să-mi lăsați tot felul de mesaje. Puteți schimba canalul, e atât de simplu. Bun, situația actuală, dragilor, se pare că sunteți într-un moment, aș spune, poate de conflict interior, poate că lucrurile stau cam complicat și e nevoie poate de mai multă răbdare în anumite situații. Cumva simțiți că parcă vă pierdeți acea răbdare, culmea, necesară și lucrurile cam scapă de sub control într-o anumită situație, care poate fi legată atât de viața profesională, financiară sau sentimentală. Se pare că sunteți într-o perioadă în care simțiți nevoia poate mai mult să vă conectați poate cu natura, să găsiți, cum să spun, acel punct cardinal care să vă arate: Dom'le, sunt capabil să duc la bun sfârșit sau sunt capabil să ies din aceste încurcături. Trebuie să vă spun că apariția celor 2 de 5, da, a numărului 5, a cifrei 5, mie îmi spune încă o dată că există poate o ușoară instabilitate, poate un conflict, atât cu voi, cât și poate un conflict vis-a-vis de o anumită situație. Dar în același timp 5 îmi vorbește de curaj. Curajul de a trece peste obstacole, de a avea noi experiențe. Acest 5 aduce, într-adevăr, un pic de tensiune, dar în același timp vine și cu mari schimbări. Și se pare că este un moment tare bun să fiți un pic mai flexibil și să vă adaptați la aceste noi experiențe, noi schimbări care vin în viața voastră. Este și un sentiment de libertate. Avem, de asemenea, setea de aventură, setea de a vă mișca, de a călători. Simțiți nevoia de a fi voi. A fi voi așa cum vă caracterizează propria zodie.
da? A străluci. Există această tendință. Avem aici de asemenea și 3 zodii, dintre care eu aș spune că fiecare are și ea o semnificație. Avem zodia Săgetător, care e o altă zodie de foc, la fel ca și voi, dar este supranumit în zodiac. Zodia Săgetătorului este micul sau marele aventurier. Este cel care în permanență are acea sete de a cunoaște, de a experimenta lucruri noi. De asemenea, avem și zodia Fecioarei. Zodia Fecioarei care îmi spune că poate ar trebui să fiți un pic mai atenți la anumite detalii ale unei probleme sau ale unei situații. De asemenea, încercați să eliminați poate ceea ce voi simțiți că nu este necesar și să vă axați decât pe acele lucruri care într-adevăr sunt importante, în funcție de problemele sau situațiile pe care le traversați. De asemenea, avem și zodia Gemeni. Gemeni care ne vorbește tare mult de comunicare, o comunicare mult mai bine, o flexibilitate mult mai bună și, de asemenea, folosirea istețimii, a inteligenței. Sunteți într-o perioadă în care parcă nu prea vă mai implicați, poate, foarte mult emoțional. De asemenea, zodia Gemeni este o zodie foarte schimbătoare. Așa că cam asta ar fi situația voastră în acest moment. Sper că nu m-am lungit foarte tare, cu toate că cred că am făcut-o, dar simt nevoia să spun tot ceea ce cărțile îmi transmit. Haideți să vedem ce ne spune și tarotul, atât pe plan profesional, financiar și sentimental. Ce vine pentru dragii mei din Leu în următoarea perioadă de când voi urmăriți această lectură? Să vedem ce o să iasă. Era un șlagăr bine cunoscut de pe vremea când eram și eu mai tinerică. Dragilor, pe plan profesional eu aș spune că deocamdată, pentru unii dintre voi ați traversat o perioadă într-un trecut nu foarte îndepărtat, ori ați experimentat un nou job sau o nouă afacere proprie, sau pur și simplu ați avut un plan bine pus la punct, bine gândit și v-ați avântat așa. V-ați lansat în forță un plan care are o legătură sau un proiect care are legătură cu viața voastră profesională. În prezent se pare că sunteți în așteptare. Sunteți în așteptare cu acest 7 de monede. Un 7 de monede care cere răbdare. Chiar dacă vouă poate nu prea vă place să așteptați prea mult, să pierdeți timpul în lucruri care aparent nu vedeți rezultate, se pare că totuși e mai nevoie un pic de răbdare. În prezent, pe planul ăsta al muncii, lucrurile merg destul de bine. E posibil să primiți chiar anumite recompense. Nu știu, ori că mai să pun ceva la salariu, ori restanțe, ceva, o anumită recompensă care vine pe planul ăsta al muncii. Dacă nu e acum, va fi într-un viitor foarte apropiat. Și pentru cei care poate ați căutat destul de mult timp un loc de muncă, e posibil chiar să îl găsiți. Da? După lungi căutări să găsiți acest job. Perioada imediat următoare pentru voi, dragilor, vine cu un 7 de cupe. Un 7 de cupe care ne vorbește tare mult, mai ales pentru cei care sunteți în căutarea unui job. Mare atenție la ofertele care vă vin. De ce spun acest lucru? Pentru că e posibil să vină într-adevăr o ofertă în următoarea perioadă foarte tentantă și atât de frumos desenată, prezentată, încât e posibil să vă ia ochii. Totuși, trebuie să țineți cont de faptul că era un proverb la noi, la români, mărul frumos înăuntru poate să fie găunos. Deci nu mergeți pe ideea că tot ceea ce este foarte glamuros, o ofertă foarte promițătoare, poate să fie și reală. Acum eu voi mai pune încă o carte pentru că nu pot să vă las așa. Același lucru mi se spune. Într-adevăr, e o ofertă nu că tentantă, foarte tentantă. Nu știu dacă avem zodii de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător, și avem zodia Capricorn. O ofertă care într-adevăr poate aduce ceva pozitiv în viața voastră,
dar cu un avertisment. Verificați toate informațiile care vi se dă dintr-o altă sursă. Nu luați neapărat de bun oferta în sine, că are potențial să fie una pozitivă, are, dar cu acest avertisment de a analiza mult mai bine informațiile care vi se dă și de a le verifica, da? Dintr-o sursă externă, ca să zic așa. Dar șanse sunt. Mergem mai departe pe plan financiar. Pe plan financiar, ia să vedem ce nu vă dă vouă pace aici. Dragilor, pe plan financiar, cu ceva timp în urmă aș spune că a fost o ușoară creștere, au fost niște încasări, niște bani poate din vreun premiu, dintr-o moștenire, iar dacă nu au fost bani, au fost bunuri de valoare, care transformate în bani au o anumită valoare destul de importantă. Cumva lucrurile au fost în favoarea voastră pe partea asta financiară, totuși în prezent ceva vă consumă, ceva vă aduce o stare de anxietate, o stare de stres, de nopți nedormite, e ceva care vă frământă. Trebuie să vă spun că în următoarea perioadă, poate că există o cauză externă legată de bani, care vă aduce gânduri negative, stări de nesomn, vă aduce acele frământări, da? Care nu vă lasă să vă odihniți. În perioada imediat următoare trebuie să vin cu o veste bună și să vă spun că în sfârșit veți vedea cu mai multă claritate oricum se poate rezolva respectiva problemă care vă frământă pe voi din punctul ăsta de vedere financiar. Ori veți afla anumite informații, un adevăr important care vă va face să acționați cu mai multă siguranță, să fiți mai siguri pe voi în ceea ce veți face vis-a-vis de respectiva situație financiară prin care voi treceți. De asemenea, această carte vine și ea, desigur, cu un mic avertisment și anume, în perioada imediat următoare ar fi bine totuși să să încercați pe cât posibil, pentru cei care li se poate întâmpla acest lucru, să nu dați bani împrumut, în ideea că o să-i recuperați. E posibil ca, nu știu, o pereche, cineva foarte apropiat vouă, să vă ceară o anumită sumă de bani. Această carte, în mod special, da, e o sabie cu două tăișuri, îmi spune că respectivii bani pot fi returnați sau nu. În momentul în care nu pot fi returnați, e posibil ca relația voastră cu respectiva persoană să se strice din cauza banilor. Acum depinde de voi dacă voi acceptați lucrul ăsta sau nu. Oricum veți vedea cu mai multă claritate, cu mai multă siguranță cam ce aveți de făcut. Dar în perioada imediat următoare, vezi, lucrurile astea se vor vedea mult mai clar și veți avea acea limpezime mentală că ce veți face este corect. Asta vă poate aduce și un nou stil de a vedea lucrurile pe planul ăsta financiar. O nouă abordare. Haideți să vedem pe plan sentimental, prima dată pentru cei care sunteți deja într-o pereche. Dragilor dragi, la voi numai de bine, ce să spun. Unii dintre voi, cu ceva timp în urmă, cu acest 2 minunat de cupe, care e o carte extraordinar de pozitivă, mai ales pe planul ăsta sentimental, se pare că există dragoste adevărată în relația voastră. Și lucrul ăsta se vede pur și simplu, se simte, se vede. Există sentimente reciproce, există iubire, există respect. Lucrurile cele mai importante într-o relație. În prezent există ori o comunicare foarte bună, cum să spun eu, optul de bâte ne vorbește tare mult de acțiune, de rapiditate. Și eu aș spune că această comunicare foarte bună dintre voi, posibil să fie un pic la distanță, să nu fiți în momentul de față foarte apropiați ca și distanță, să comunicați poate prin intermediul internetului sau telefonului, da? Dar există într-adevăr
chiar poate și o comunicare relaționată cu o vacanță, poate chiar cu o mutare, poate chiar cu o călătorie, da? Și se pare că următoarea perioadă pentru voi, pentru unii dintre voi se lasă chiar cu o căsătorie, pentru alții se lasă cu un echilibru și o stabilitate foarte bună în relație cu acest 4 de bâte, apare unire, apare fericire, poate să fie nuntă, botez, nu știu, ceva, un eveniment important pentru voi care nu face altceva decât să vă aducă bucurie și lucruri minunate în relația voastră. Într-adevăr, foarte, foarte frumos a ieșit. Pentru cei care sunteți singurei, dragilor, voi ați avut o perioadă în care poate că ați mers și la anumite locuri de cult sau poate că eu aș zice cu marele preot aici, poate că ați încercat o nouă legătură sau voi sunteți pe un principiu foarte tradiționalist în ceea ce privește relațiile voastre, cum ar trebui să fie ele. E posibil într-adevăr să vină și această conexiune cu spiritualitatea, cu divinitatea, da? În acest moment, cu acest 6 de spade, se pare că sunteți hotărâți să lăsați ceva în urmă, cel puțin din punct de vedere mental, chiar dacă tranziția cumva este una poate un pic mai dură, dar vreți să lăsați în urmă. Sunteți conștienți că schimbarea cere un timp de acomodare, dar cumva ceea ce voi vreți să lăsați în urmă e pentru ceva mai bun. Da? Aici ați avut nevoie de un ajutor. Din punctul meu de vedere și cu ce îmi spune mie intuiția și cărțile, unii dintre voi ați avut nevoie de acest sprijin spiritual pentru a putea face acest pas, pentru a putea lăsa ceva în urmă. Era ceva în interiorul vostru care vă măcina și se pare că ați luat decizia până la urmă, posibil chiar să plecați și într-o călătorie aproape pe lângă vreo apă, nu e obligatoriu, tocmai în ideea de vreau să o iau de la capăt, vreau să încerc să las în urmă ceea ce de fapt nu îți mai folosește. În perioada imediat următoare avem magul care îmi vorbește despre acea putere de, cum să spun eu, acea voință pe care o vei avea în următoarea perioadă. Voința de a ieși, de a cunoaște lume nouă, de a îți îndeplini un scop. Ți-ai făcut deja un plan pe care vrei să-l pui în practică și o vei face. O vei face. Există hotărâre, ai cu ce, nu-ți lipsește absolut nimic, ai tot ce-ți trebuie să obții ceea ce tu ți-ai propus pe planul ăsta sentimental. Haideți să vedem acum o situație necunoscută. O situație necunoscută care vine pentru dragii mei din Leu sau cu legături importante cu această zodie. Și avem două situații, dragii mei. Și avem așa, acolo jos în întuneric vei găsi acea lumină. Știți cum e? Că de multe ori cum putem deosebi binele de rău sau lumina de întuneric? Păi, până nu treci prin întuneric, nu poți să apreciezi lumina. Cam așa ceva vine și această situație necunoscută, o situație care poate pe unii dintre voi v-a făcut să stați o perioadă în întuneric și în momentul în care vedeți o rază de lumină, metaforic vorbind, v-ați dat seama de fapt că cam ce trebuia să apreciați și ce nu. Da? Este ca o trezire. A doua situație necunoscută vine cu profeția liniștii. În liniște ascultă și inima ta îți va dărui toate răspunsurile. Este foarte, foarte bun acest mesaj, foarte psihologic, ar zice, eu așa-l percep. De ce? De multe ori există foarte mult zgomot lângă noi și când mă refer la zgomot, mă refer poate la anumite persoane, la anumite situații care efectiv ne blochează mintea. Ne blochează mintea cu gânduri, cu idei, cu o energie foarte tumultoasă care la un moment dat ne blochează. Ne blochează și nu ne lasă să putem lua deciziile în deplinătatea
cunoștințelor noastre. Tot acest zgomot trebuie să dispară. Faceți-vă timp pentru voi, să vă regăsiți liniștea. De ce? Pentru că în momentul în care, frumos spune aici, ascultă liniștea, când tot acest zgomot dispare, atunci mintea se limpezește și sufletul de asemenea. Și ai să primești exact acele răspunsuri pe care tu le aștepți. Este, dacă vreți, și la propriu, dacă o luăm, dacă ești într-un loc unde e gălăgie mare, este foarte greu să te înțelegi cu o altă persoană. Ei, cam așa se întâmplă și în viața de zi cu zi. Când e zgomot și zgomotul ăsta pe care îl aduc, poate situațiile, persoanele din jurul tău, e foarte greu să-ți dai seama cam cum trebuie să acționezi. Așa că faceți-vă timp pentru voi și pentru liniștea voastră. Și un sfat pe care l-am din acest minunat oracol, pe care nu l-am mai folosit de ceva vreme, și ia să vedem ce ne spune. Zice: renunță cumva la prea mult, de a împinge lucrurile prea mult, de a face mai mult poate decât ai putea în mod normal. Și spune așa: oprește-te să te împingi tu pe tine, să faci atât de mult, să te muncești atât de greu. Arta de a trăi înseamnă de a merge odată cu fluxul, cu curentul, și nu să lupți împotriva lui. Eu aș zice, haide să facem așa un joc de imaginație, să ne imaginăm un râu, da, de munte. Este foarte complicat să noți împotriva râului, da, cum curge el, să te duci în amonte. E mult mai ușor să te lași purtat la vale de către acel râu. Da? O imaginație așa metaforică, e cam așa se întâmplă și în viață. De multe ori ne sforțăm depunem efort prea mult, poate pentru lucruri care poate nu sunt atât de importante, când poate ar fi mai ușor să le lăsăm să curgă și noi să încercăm să le rezolvăm așa, puțin câte puțin. E ceva aici care vă consumă foarte mult și poate că ar trebui să o lăsați mai ușor. Bun, dragilor, cam atât am avut pentru voi. Vă mulțumesc pentru prezență. Mulțumesc din suflet tuturor celor care își aduc aportul în dezvoltarea acestui proiect minunat pe care eu îl fac aici pe YouTube, cu acest canal. Mulțumesc pentru like-uri, pentru comentarii, pentru distribuiri și le urez bun venit celor care abia s-au abonat la acest canal. Pentru cei care își doresc acest lucru, trebuie să spun că este gratuit. Pentru tuturor eu vă mulțumesc din suflet, iar până data viitoare când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, vă doresc tot binele din lume, să aveți parte de multă liniște atât sufletească cât și mentală, în așa fel încât să puteți lua cele mai bune decizii pentru voi. Până data viitoare, ca de obicei, multă energie pozitivă și să fiți iubiți, dragilor!